spor mașina lui tătaie, asta e. Oricum, hai să trecem la videoclip. Haide, la videoclip, ok. De ce nu am nimic aici? Ok. Nu o să încep. Trebuia să am... Uai, cât de pârnaie sunt. Aici am eu bă. Bă. Ce se... What is happening on my server? Naval officer. What the fuck? What? Da. Cred că n-ar trebui. N-ar trebui. Collect cash. Da, și dacă se aude și aspiratorul, s-aud multe. Ești tătai chiar. Da, bun. Hai. Nici nu știu ce înseamnă, dar nu mi-apucă alea slow. Doamne, zici că e ca ăla din Fortnite. M4. Să nu mai zici că e ca... Da, să-mi ziceți în comentarii cum e tot. What? Nu înțeleg, equip, nu-mi dă. Stați un pic că îmi dau reset caracter. Stați un pic că vine treaba grosă. Doamne, ferește-mă. Ok. Nu mă mai spawnează, ce naiba? Serverul ăsta e... Ce, mă? Dar ce mă spawnează aici? Nu înțeleg, hai să coborăm. Și hai să-mi iau banii mei. Banii. Oh, să mă bată tăticuțul. Un M4A4 Sunroof. Nu de ăsta. Mi l-a pus pe mine. Sunt agenția. Hai să fim băieți deștept să ne desert. Știți că suntem în deșert și da, cred că nu mai știu nici eu ce să zic. Ok. Uite-l pe pe ăla îl cheamă Ionel. Ionica de la Țărel. AK-47, băieții, fiți atenți. AK-47, boys. Da, ca ăsta. Ce naiba fac? Da, ca ăsta, că nu-i de glumă, ia uite-ți. E pregătire, război. Na. De asta mai zici și tu că vii de acasă, îl găsești. Ia uite, Glock direct, ce-ai? Glock jucăm la gloci. Mama, la gloci jucăm. Mamă. Uite-l pe Ionel. Da, ați auzit în trending că pe ăla îl cheamă Ionel. Ionel de la Costel. Ați auzit cu mâna voastră. Ionel de la Costel. Cine e ăsta? Solidar. Uite-l pe fratele. Fratele 1. Uite-l. Ești gata? Ești tank. Solidar 2, eu nu-i văd. Ce naiba. Asist. Una singur. Ce mă, eu nu văd. Uite-l pe fratele. Uite-l pe... Și cum e încheierea asta? Așa. Uite-l pe... Uite, armata română. E aici. Uite-l pe frățiorul meu. Arel îl cheamă pe el. Să-ți fie de bine, Arel. Să trăiești. Da, cred că Arel nici nu știe că avem aici arme la greu. Ar trebui să-l cheme Aurel.
muzică cu Matei și Aurel cu Badei. Commander Disc. Eu îl vreau pe fratele 2. Care fratele 2? Da, aici în Asing. Ce mă? Asing. Nu, I'm not sure. Mamă, băieții Arel și cine mai aici? Norton. Mamă, băieții din calitate Norton. Da, vreau 200 de Robux. Rar dacă o costat eu. Mă las de Fortnite. Da, și o să postăm și Fortnite pe canal, apropo. Dar o să postăm Franța. Fortress, băi, Franța, băi. Ok, doar oricări. Ca să înțelegeți, aici e fabrica de bani și de dulciuri. Ui, uite workerii, stau pe afară la jondenii. Ce-am făcut? Na, nu înțeleg. 200 doar din 5 minute, adică. Nu dai. Ok. Ok, nu cred că aș vrea ca să mai investesc în alea. Deci o să investești în alea când ai un garaj. Snowmobile. Asta e pentru snow. Nume. Zbajo. Că zbas mare joc.